Putem să și bem. Urmează domn profesor, după domnul director. Ca să încheiem partea. Domn profesor. Nu, vorbiți dumneavoastră că dânsul încheie și încheie. Da, dânsul încheie. Oameni buni, am fost coleg de facultate, de institut, Institutul de Căi Ferate, de pe MOX. Da, Institutul de Căi Ferate. Cu Viorel Moraru, dacă vă spune ceva numele, Dumnezeu să-l ierte, și cu Mircea Rusu, așa. Ei erau, da, eu eram la facultatea de mecanică, Viorel Moraru era la construcții, iar Neatelul Diamanti era administratorul facultății, clădirii de pe Moxa, unde aveam sediul facultatea de mecanică. Și Neatelul neapărat să mă treacă la rugby. Normal. Linia a doua, dar jucasem numai volei și eram ca un țâr. Așa, la o driște Năsturel, o driște Mațurel, ca un maț, așa. Și volei e un sport încât nu intri în contact cu adversarul, da? Și m-a dus undeva pe locomotiva PTT. Să mă testeze la rugby. Și mi-au aflat în genunchi, nu știu ce s-a întâmplat, am căzut în problema de genunchiul stângul. E bine, dar sportul ăsta a intrat în sângele meu. E un sport nobil. Nu știu dacă sunt, în lipsa futbolistilor nu pot să-i jignești, da? Dar să spune despre rugby că un sport de Maidan jucat de gentleman. Nu mă refer la ceilalți, da? Bun. Și în condițiile astea n-am putut să practic rugby, dar mi-a intrat în sânge. Astfel că, în 1965, președintele de onoare al Clubului Rapid era ministrul Mihăiță, adjunct al Căilor Ferate, sau șeful departamentului de Căilor Ferate. Și mă cheamă la el și îmi spune cam așa: bă, tu ești rapidist. Da. A murit Paul de Miștel, șeful secției de rugby Rapid. Și n-am om la rugby. Dom'le, n-am jucat rugby, dar îmi place sportul ăsta. Preiei secția de rugby a Clubului Rapid. Erați la BC. Nu. Și de report la BC era? Nu. Mai târziu. În 70-71 am fost șef de report la BC. Și am avut și rugby standardizat și am avut grijă de ei și pe mine am luat la Metrorex, da? Pe care n-aveau. Uite și pe Dan Urdăreanu și pe mine, deci eu vă spun că... Da, Urdăreanu ăsta n-avea servicii, luați acolo. Nu e serios, cum l-ați promovat pe sport. Da, m-a decepționat, vă spun sincer, nu că e... S-a îngrășat. Da. Și în 95 i-am predat lui, după 30 de ani, am zis, preia tu secția de rugby. Ui. Alu, cu grasul, da? Da. N-am știut. Da. Păi de-aia și venit azi aici. Și sunt decepționat de faptul că nu s-a implicat, nu s-a ocupat. Da. Da, despre ei nu mai depinde. Despre ei nu mai depinde. Eu am o scuză pentru... Încep să-l... E plecat militar. Hai să nu întrerupem pe Nu, dar numai o secundă. Deci nu vreau să... A intervenit și factorul Rădoi. Nu, Rădoi. În toată treaba asta. Rădoiul s-a băgat cu treaba asta, cu lui. Da. La rugby. S-a băgat, domnul. Fără politică, Hai, gata, da. Ce vreau să spun este că în acești 30 de ani, de când m-a chemat ministrul Mihăiță să preiau secția de rugby, că a murit domnul Paul Brănișteanu, mi-am predat-o după 30 de ani lui Dan Urdăreanu. În acești 30 de ani, poate unii confirmați sau nu, am făcut tot ce a fost posibil ca această formație de rugby Rapid București și Rapid Metrorex mai târziu. Așa, da. Așa, că am luat o parte de mine să nu rămână pe drumuri, da? Deci, dovada că am rămas fidel principiilor mele de a ține la colectiv și la echipă, acum 3 ani lumea, dom'le. În Anglia, în Franța, nu? Dar au venit și înapoi.
Și-a venit și Ăsta e recordul. N-a rămas nimeni în afară, da. Deci, eu vă mulțumesc tuturor celor care ați fost alături de mine și eu am făcut-o cu plăcere, în suflet, că am primit sarcina de la mine. Dacă e sarcină cu plăcere. Să mă ocup de Ruibică. N-are om la Ruibică. Mulțumim, domn director. Ne vedem cât mai des. Acum ne recunoaștem. Da. Domn profesor,